O structură. Așa, bine ați venit. Aici, nu, Michel? Da, luați loc. Bine ați venit. Stai că eu am și ceva pentru voi, dragilor. Uite, n-am venit cu mâna goală. Mulțumim. Am adus și câte un cadou. Aripioare. Nu, Aproape. cască. E o cască de not. de not. Da. Nu cred. Vezi ce Te rog. Mersi mult. Ce Mersi. frumos. Și felicitări pentru Asta toate nu mă ține performanțele. la suprafață așa bine. Păi, dacă umfli, s-ar putea. Știu, o să fuși acum în lavaliere. Asta e sunetul meu preferat când încep spectacolul la teatru, știi? Când sunt pe scenă și începe lumea să desfacă bomboanele. De ce, voi serviți bomboane? Pufuleții, chipsurile, așa se întâmplă, știi? Data viitoare vin cu bomboane, promit. Da. În primul rând, felicitări pentru performanțele Mulțumesc frumos. de la not, campion olimpic la natație. Am fost Și în lot poate olimpic, așa este. Și poate și mai Am multe titluri, vreo nu le 6 știu. recorduri naționale. Wow. Adică Doamne. n-am fost ăla care a ridicat doar mâna în curtea școlii la sport, ci am și... David Ai ceva. Popovici, părerea mea, adică cel puțin Puterea exemplului În întotdeauna. mizerie, un fel de gerula, David Popovici Gerula, da. gerula pe plastic. Cum ar veni, da. Așa a și fost, un fel de... Uite mă, să mă cioplească și pe mine în clisură, în munte, pe acolo, da, da. Da, mersi, am vrut să văd dacă e mărimea mea. Cioplească Întotdeauna am în avut impresia că devin un om mirat când îmi pun cască de asta. Voi să știi că am stat foarte mult să mă uit să văd exact ce număr îți vine mai Am bine. capul mare, dar îmi stă și mintea lejer, nu-i problemă, da. Ce faci, Michel? Nu zici nimic? Da, știu, nu te distrăm. Ce să facem? Suntem și noi. Dau cuvântul. Am venit acum, da, din curtea Îl școlii. respect prea mult pe Educația vine din sănătate, absolut corect, mai ales că educația Și sănătatea vine din educație. Și sănătatea vine din Viceversa, educație. acolo, făcut de mine semnul. A, bravo, este semnul, așa este cu dus întors. Este cu sens, nu e cu sens unic, e cu sens dublu. E un semn ca un râs aici. Exact. Educația vine din sănătate și sănătatea normal vine din educație. Noi, fiind excelând într-o lipsă acută de educație financiară, de educație Orice tip de toate educație. felurile, înțelegi, da. Așa că probabil că pe mulți o să plictisim vorbind despre educație de genul ăsta, dar poate că cei care Dar vor noi, fi atenți vor învăța multe în seara asta. Sincer să fiu, n-am venit aici să vorbim despre educație și cât de nepregătiți suntem, ci pentru Hai să vorbim a ne direct oferi... de misiunea voastră. Exact. Noi ne dorim cumva să salvăm copiii. Da. Pentru că eu sunt părinte și am văzut problemele care există Da. și cred că fiecare dintre noi este dispus de a face acest pas. Adică, Cred că fiecare părinte ar trebui să fie atent la da, nu lucrul cred că ar acesta. trebui să, nu știu, să plictisim într-un fel sau altul. Glumeam. Când acum pe TikTok vedem tot felul, dar venim și noi cu educație. Asta așa este. Adică Chiar asta este va și veni? motivul pentru care am pornit acest proiect, știi? Din dorința de a veni în sprijinul copiilor. Concret, Eu, cum se desfășoară el? Păi bun, am început acum 12 ani, când am terminat cu sportul de performanță. Da. Și am zis, ok, ce se întâmplă de aici înainte, trebuie să fiu și un antrenor bun. Am excelat ca sportiv, vreau să fac ceva și mai departe. Corect. Și am început lucruri cu copiii și am văzut foarte multe probleme. Mi-am dorit întotdeauna să vin cu ceva nou. Și atunci am început cu art-terapie pentru copii. Am înțeles. Unde am descoperit foarte multe probleme la acești copii, pe care aveam noi la cursurile de not, de exemplu. Probleme legate de alimentație, probleme De legate toate tipurile. nu știu, de Chiar controlul și problemele emoțiilor, de la școală, de bullying-ul ăsta care se întâmplă, știi, un copil vine un pic mai supraponderal, mai spre obezitate și copiii din clasă râd de el. Eu noi am mai încercăm vorbit să asta, n-ar rost să integrăm- mai insistăm. Așa se întâmpla sau s-a întâmplat întotdeauna. Numai că nu știam că îi zice bullying. Și pe vremea mea, cu 40 Se de numea ani, batjocură. la școală era umilință, știi? Și eu eram acel grasul ăsta în poartă. Grăsă, exact. Nu? Da. Știți care este Batoza, diferența? Aragaz cu 4 ochi, ăla care avea ochelari săracul, nu mai zic, scuză-mă, ăla care ți era și frică să spui aparat dentar, erai gata. Erai Singura- râsul școlii. Știi? Singura diferență este că în ziua de azi copiii sunt mult mai vulnerabili. Da. Și Așa e. atunci impactul Așa este e. unul mult mai Pe drastic. atunci o rezolvam cu bătaie. Aia zic. Exact. Acum, da, și scăpacine. Da. Dar a existat întotdeauna răutatea la nivel infantil, a existat. Cumva noi am încercat să integrăm copii cu probleme lângă copii normali. Și aici mă refer că am lucrat cu copii cu autism, am lucrat cu copii care au probleme locomotorii. Toate tipurile de copii ne-au trecut prin mână. Și cumva am început să integrăm. Ce înseamnă această integrare? Adică, de exemplu, îi am făcut... vindecați sau îi faceți
acolo unde nu se Să poate, fie că dacă ceva vorbim de normal. autism, autismul Adică nu este acești copii vindecat, să se accepte sau Exact, să fie acceptați. acceptați în grupurile de copii existente în școli, de exemplu. E mai degrabă trebuie să vorbiți cu ceilalți copii. Cum poți face asta cel mai ușor? Păi- Prin joacă. Corect? Da, Cred că la asta răspund toți pozitiv, Da. zic eu, și asta este un exemplu bun, Da. pentru că asta s-a întâmplat și cu acești copii care au venit din Ucraina, de exemplu. În timpul ăsta, noi am început proiectul exact în același timp cu războiul din Ucraina, ceea ce ne-a dat un pic în spate. Dar Sau nu ne-a descurajat. v-a întins o altă provocare în față, că acolo Exact. e un alt gen de suferință. Exact așa am și considerat că este o nouă provocare și ce te înviață viața de sportiv până la urmă? Să nu renunți. Așa e. Da, când ai de greu, nu renunți, te duci înainte, înveți, în mers, da? Și evident te adaptezi, că asta este cel mai bun cuvânt pe care îl putem folosi, adaptarea. Ok? Și am luat acești copii și am integrat în grupurile de copii existente din clasă. Pentru că ce se întâmplă? Da, este o Prietenul- școală, ca să înțeleagă toată lumea, că am intrat brusc în Exact. activitate și nu știm cum se ajunge acolo. Poate sunt acum părinți care vor să ajungă la voi cu cei mici. Noi Cum? avem E deja o școală un cu an, număr limitat sau cum? Avem deja un an de zile de când am început acest proiect. Am început împreună cu un coleg de liceu, da, un bun prieten. Am zis, băi, hai să facem ceva pentru acești copii, hai să plecăm și să schimbăm ceva. E momentul în care ar trebui să schimbăm ceva în sport, în selecție, în primul rând, pentru că sportul de performanță înseamnă selecție în prima fază. Da? Dacă nu avem o masă de copii, nu avem de unde să alegem sportivii. Și cum sportivii s-au redus, avem și răspunsul de ce. Vorbeam mai de ună zi cât de importantă era Daciada de care noi râdeam. Care era cu faza pe școală, faza pe oraș, Nu știu faza dacă pe vă aduceți județ, un pic faza... aminte. Tu ești un pic mai tânăr decât mine, dar pe vremea aceea n-avea cum să scape un talent. Nu avea să scape, știi, în ghilimele. Veneau și te luau din clasă. N-aveai cum. Te vedea cineva la Nu un știu moment dacă vă mai aduceți Dar aminte. te luau cu arcanul la competiții. Erau Mergeam foarte multe grămadă. competiții pe toate palierele sport. Pe toate Aveai viitorul probele. asigurat. Dacă Cumva, dădea de dacă tine. erai Și la Olimpiade Selecție și la continuă. competiții, da. Dar ce Hai să mergem un pic mai, Acum nu mai nu există. Olimpiadă, mondiale, europene, dar dacă ne gândim un pic în spate, Cupa liceelor. Pe asta spun. A dispărut Da, complet. da. Eu mi-aduc aminte cum plecam cu tramvaiul de la școală, mergeam la polivalentă, erau meciuri între licee, erau Eu o vorbeam nebunie, și o mai din frenezie, spate, știi, până la Cupa Liceelor, toate alea care se întâmplau în anii 70, 80. Lucrul Practic ăsta a erau niște dispărut selecții complet. pe care noi nu le... Da. Lucrul acesta a dispărut în momentul A dispărut, de față. da. Dar ce întreabă Dan concret? Există un club, o școală, un sediu, undeva unde se Există face o un- selecție, adună niște oameni? Cum se desfășoară lucrurile? Cum ajung Există- copiii? Cum îi selectați? Există acest proiect și chiar îndemn să meargă către pagina noastră și să vadă exact, pentru că noi postăm tot timpul acolo, dar am plecat ușor. Fiind Cum se numește pagina? Asociația Club Sportiv Obi Swim, asta este și pagina. Ok. Deci Obi Swim antrenor în not, ne găsește pe Facebook sau Hai la Bălăceală pe Instagram. Am înțeles. Cel mai bun cuvânt, ăsta este, Hai la Bălăceală și de aici Corect. a plecat ideea. Cum spuneam, în primul rând trebuie să luăm acești copii și să integrăm. Dacă ne referim la acești copii din Ucraina care au venit la noi și exact de chestia asta s-au lovit, îmi aduc aminte că... De integrare. Exact. Prietenul meu, Radu, copilul lui a venit acasă și spune: tati, uite, a venit un ucrainian, e blonduț, e așa, nu știe nimic. Și Radu îi spune: măi, dar cum a fost prima ta zi de after? Bă, a fost nasol, nu mi-a plăcut, copiii nu s-au jucat cu mine. Zice, așa s-a simțit și acel copil. Câți dintre părinții de acasă fac asta? Da. Da? Și atunci am luat acești copii, i-am luat și pe cei din Ucraina, i-am adus la bazin și i-am integrat prin joacă. Ăsta Și a este un ieșit- proiect doar în București, nu? În momentul de față, da, este doar în București. Am înțeles. Deci asta e partea de care te ocupi tu. Ce faci tu, Michel? Presupun că tu le controlezi tot ce înseamnă alimentație sau regim sănătos de viață, nu? Noi, de fapt, suntem mai mulți parteneri și fiecare Știu, e... dar acum sunteți doar voi doi. Suntem doar noi doi acum, dar fiecare a încercat cumva să-și găsească locul și să fim complementari,
pentru că, indiferent de situație, nu tot copiii au aceleași nevoi. Și atunci, băi, hai fiecare să identificăm corect nevoile și să intervenim lent. Așa cum a spus și Cătălin, o abordare foarte abruptă nu cred că ar merge și nici dacă am deschide acum cel mai mare, cel mai frumos institut sau orice altceva, n-au să vină nimeni. Da, asta și voiam să te întreb. Trebuie să intrăm noi în să te școli. întrerup, că acolo se adună copii cu multe probleme. Ar trebui separați. Aici este partea frumoasă a proiectului, pentru că proiectul cum a plecat? Am spus noi așa, mergem către copiii 1-8, cu un set mare. Da, o avem pe Michel care vine cu partea de dar nutriție. unul are obezitate, altul are autism, Exact cum spui asta vreau tu, să altul spun. are o Michel vine pe partea de nutriție. Da, aha. Nutriție, ok. Exact. Dar Noi venim pe partea de sport. Este ceva complementar aici. Da. Scuză-mă puțin, Exact. Cătălin. Da. Știți că se corelează ideea de obezitate cu abandonul școlar. Da. Ceea ce noi, care nu avem aceste probleme sau nu avem o familie, nici nu băgăm de seamă. Dar da, sunt niște cauze. Apoi consumul de droguri, din nou. Evident. La niște vârste Deja am foarte văzut fragede. ce anchete sunt în București și ce, Exact. ce rețea. Și atunci am încercat să identificăm nevoile copilor prin sport, prin artă, prin teatru, prin actorie. Încercăm să facem ateliere și toate gratuite, adică nu încercăm cumva să îi manipulăm. Încercăm să oferim tot ceea ce putem, dar în același timp trebuie să fie o mișcare, repet, lentă, să mergem noi spre ei. Ei spre noi nu vor veni, clar. Nici Da, dacă normal. le dăm orice. Și atunci trebuie cumva să ne educăm prin ei împreună, cu părinți, cu bunici, cu tot. Parteneriatul cu Inspectoratul Școlar vă ajută să identificați mai ușor cazurile Evident. de care trebuie să vă ocupați. Evident, evident. În momentul de față noi avem două Inspectorat care parteneriate. ține de minister, deci e o colaborare că ar fi prima pe care o avut până Este acum. prima, E o așa colaborare este. așa de bună între stat și ce faceți voi? Da, da, da. Doamne Așa ajută. este. Datorită lui Cătălin și Da, Doamne se ajută. pare că dacă că ai am reușit să-i găsit oameni convingi pe înțelegători brontozaurii ăia de și acolo. dorniți să ne ajute și să ne sprijine. Da. Și aici le mulțumim celor care ne-au susținut. Și cu toate astea, uite că se întâmplă ceva și la noi în țară. Pentru Deci că vorbind așa în termen sportiv, că îți sunt mai apropiate, ca o academie sportivă în care toate lucrurile sunt controlate, de la antrenamente. Academia am numit-o. Chiar așa. Da. partea frumoasă a acestui proiect este că ei vin la noi și au un set de gratuități. După care noi întrebăm, tu ce vrea să faci? Că poate unul vrea să facă cricket, unul poate vrea să facă scrimă, unul poate vrea să facă un MBA. Nu știm exact ce își doresc acești copii. Dar îi întrebăm. Pentru că noi am adus, îi avem în baza noastră și de aici putem să-i Cât coordonăm. sunt acum, concret? Păi, în momentul de față Câte școli vizăm? sunt 500 de școli, pentru că avem și București și Ilfov. Deci din 500 de școli, practic, Sunt voi ați 405.000 voi ați de putea copii. lua copii pe care să-i ajutați. Exact. Și câți au venit efectiv la voi? Până În acum? momentul de față, noi am făcut niște programe pilot. Da, Să vedem exact ce se întâmplă, cum reacționează copiii, da. ce greutăți întâmpinăm. Trebuie să-i pui cumva pe vârste, nu? Da. Că nu poți să-i pui pe unul de 6 ani Deci cu unul anul de ăsta a fost 16. doar Da, pentru da. a înțelege ce se întâmplă și Am cum înțeles. se întâmplă De și cum calibrare, putem cumva, să fim da. mai buni. Da. Uite, de exemplu, acest an ne-a adus mai aproape de Michel Și Răzvan, care... și Răzvan. Aici, dacă mă lași să intervin puțin, te rog, îl avem și pe partenerul nostru, Răzvan, care, cel puțin din punctul meu de vedere, este extraordinar, adică să vii în România cu o mentalitate din Sydney și să spui, băi, eu vreau să văd copilul de aici, din România, cu leadership și vreau să-l văd că vrea să investească și nu mai are mentalitatea aceea de unde să fac împrumutul ca să-mi iau și eu în leasing ceva, este extraordinar. Și credem, da, într-adevăr, poate procentul nu e unul Asta ar foarte fi pe mare. educație financiară, nu? Exact, dezvoltare personală, leadership, dar 2% ăia sunt importanți. Pentru că Joburile aduc un plus. viitorului, de exemplu. Da, normal. Da? Normal. Și un părinte care vrea să-și înscrie copilul la unul dintre programele Academiei, ce trebuie să facă? Care sunt pașii? Concret. Sau un copil care vrea să În acceseze. primul rând, ar trebui să ne urmărească pe noi, să vedem exact cum poate ajunge mai aproape de noi. Noi avem și o platformă online, în curând va fi gata și o să o punem în funcțiune, deci ușor lucrurile le dezvoltăm pe parcurs. Tot Obey Swim Da, se va numi? da. Dar la această activitate, integrare despre care vorbeați, a copiilor, participă
și părinții, pentru că, și am un motiv în care pun întrebarea asta, am văzut astăzi la știri, reportajul cu drogurile din licee și ne așteptam la asta. Toată lumea știe că e un fenomen, dar ce mă surprindea e că vedeam părinți care n-au nicio idee ce fac copiilor, care au un șoc când văd că băiatul meu sau fata mea, cea bună, cel bun, uite cu ce se ocupă și eu n-aș fi știut niciodată. Și atunci cred că așa se aduc și părinții mai aproape de ceea ce fac copiii și de comunicarea cu ei. Evident, pentru că le dăm o direcție. Mergem cu ei și, practic, noi îi educăm spre a fi mai buni. Da? Să facă sport. Au un grup de copii la sport. Se duc la Răzvan. Sunt un alt grup de copii acolo. Vin, lucrează cu Michel. Deja încep să înțeleagă ce se întâmplă cu ei, cum pot fi mai buni și să le dăm o direcție. Pentru că ce se întâmplă? La noi în România, și asta este partea a doua a proiectului pe care noi îl avem, este că după 12 clase, acești copii se trezesc că nu au ce să facă, nu au unde să se ducă, cum să muncească. Și noi vrem să devenim formatori pentru ei. Vrem să educăm, după care clasele 9-12 să-i formăm pe acești copii și la finalul celor 12 clase să primească și un atestat din partea noastră. Adică cei care nu au o direcție clară și nu simt un drum, îi ajutați să-l găsească. Exact. Aici venim și, în primul rând, mergem către abandonul școlar, pentru că le dai o direcție, pot lucra pe perioada verii, ca, nu știu, salvamar, de exemplu. Pot merge către un bar, să lucreze într-un... Adică mergem și încercăm să-i conducem pe acești copii să nu mare parte din deraieze. tot ce ne-ai spus este aspirațional. Înțeleg că deocamdată nu s-a întâmplat pentru că sunteți în anul acesta de reglaj. Însă, baza, lucrând cu Ministerul și cu Inspectoratul, este una uriașă. A zis ceva de dar s-a întâmplat deja, pentru că noi am... Da, adică, ok, s-a întâmplat, dar nu la modul în care să zici, bă, uite, avem pe palierul ăsta 100 de copii pe obezitate pe care trebuie să îi facem să ajungă la o... Păi asta facem așa, fiecare. avem 200 de copii, nu știu ce, 50 autiști. Adică încă nu e, din ce înțeleg, nu este structurată așa treaba, dar aveți această bază de selecție, ca să zic așa, adică acest bazin de copii, cel puțin de București, care mi-ai spus tu că sunt undeva la câteva, cât? 100? 400 de 400 de mii. Da, 400 de mii. Ce veți face dacă, că sunt șanse foarte mari, problemele sunt multe acum, în societatea de acum, dacă nu o să puteți să-i ajutați pe toți care au nevoie? Adică o selecție, cum îl alegi pe unul și îl lași pe altul pe afară? Eu merg pe premisa întotdeauna că dacă ajungi să salvezi măcar o parte din ei, ești pe plus. Nu, E adevărat, nu pot niciodată să-i adică salvezi pe toți, știi? Dacă eu aș pleca Dar acum cum la se premisa califică ei să intre Aici aș în apela asta? la cei de acasă și dacă vor să vină în sprijinul nostru, Da. chiar la cluburile sportive, chiar la părinți, sponsori care vor să vină să ne susțină, cu siguranță aceste lucruri se vor întâmpla mult mai bine. Și Normal, vă puteți dezvolta. Noi ce Dar am acum făcut? primează gravitatea? Dar fiecare în Cazului. paralel, noi acționăm în continuare. Da, dar Doar- primează gravitatea? Copiii care au probleme mai grave sunt prioritari? Nu, pentru că suntem o echipă și fiecare, am zis, merge pe structura sa. Nu stăm tot focusați doar pe o problemă. De aceea am și spus. De exemplu, la mine cu psihonutriția. E foarte greu de implementat, dar nu mă las până nu o să încerc să educ. Da, de exemplu, copiii cu probleme speciale, da, cum este cu autismul, ADHD-ul, au nevoie de o nutriție specială care ar putea îmbunătăți remarcabil situația și comportamentul. Da. Eu asta fac în continuare, prin educație, prin lecții gratuite. Eu ajut copii gratuit și acum familii prin educație. Ei fac același lucru. Doar că fiecare cu 50-100 de persoane. Vrem la un alt nivel să ne unim. Atâta tot. La un alt nivel n-ar putea fi o formulă în care experiența voastră să fie transferată către inspectorate, iar ei să bage în programele școlare. Bine, vorbesc și eu utopic. Ore de așa ceva în școli? Asta este momentan o utopie. Da. Nu? N-ar fi mai ușor? Da. Da, până Adică aici ar ajunge mult mai în mase mesajul vostru. E adevărat, nu l-ați mai transmite voi personal tuturor copilor, că va fi imposibil să vă mișcați pe la toate școlile, dar ar putea deveni cumva o materie în sine în cadrul programei școlare, dacă zici că ai această relație bună cu inspectoratul. Da. Și le faceți niște, știi, niște manuale, să le zicem Hai să manuale, spun un lucru pe mai multe concret, ce zone s-a care să întâmplat. fie cumva predate de Păi oameni cam, instruiți de voi. Ce s-a întâmplat cu... pentru că, ți-am zis, noi am încercat să vedem exact ce se întâmplă și cum se întâmplă și să facem mai bine pe parcurs. Am luat concursul din decembrie, am făcut un eveniment. N-am numit noi concurs, a fost un eveniment în care toți copiii au primit premiu. De ce?
Pentru că noi m-am dus la diferite concursuri cu copii. Și cum explici tu unui copil de 5-6 ani că el n-a luat diplomă și medalie? Cum îi zici? Că la început și plânge și zice, de ce nu iau? El de ce e acolo pe podium și eu nu sunt? Cum îi explici? Și am zis, ok, bun, facem un eveniment în care toți copiii câștigă. Și am făcut un eveniment în care și copii de 1 an și de 2 ani, da? Au intrat cu profesorii în apă, i-au ajutat să traverseze bazinul și au primit de la Moș Crăciun premiu. Și cum îi explici celui mai bun că nu se diferențiază cu nimic de ceilalți care nu fac performanță? Nu face asta decât la o anumită vârstă. Spun că știu întreg Da, asta. de inteligent să știe el că Am mai întâlnit conceptul ăsta. Fiul meu face, nu mai e un secret, face tenis de performanță în lotul național. Există câteva locuri, nu foarte multe în țara asta, la concursuri organizate de FRT, unde organizatorii, cred că e unul singur la Brăila, organizatorii au dat cupe tuturor copiilor de la început. Voi sunteți câștigători prin simplu fapt că ați venit și v-ați prezentat la această competiție. Bineînțeles că apoi punctele, clasificarea, astea s-au contorizat normal, pentru că ăsta e sportul, până la urmă este o competiție, trebuie să existe un singur câștigător. Americanul așa și spune, doar locul 1 contează. Există acest eveniment. Dar într-adevăr, mulți plâng la final și cum explici că, bă, uite... Uite, eu aici am o viziune puțin ușor diferită. Da. Pentru că am fost mereu pe a câștiga. Și eu la fel. Dar până la o anumită vârstă e bine. La 5 ani, la 6 ani, n-aibă. Sunt țări puternic dezvoltate pe sport. Uite că până la 14 ani nu joacă pe puncte. Și nu se creează această competiție la nivel infantil. Asta este un lucru bun. Un lucru foarte bun. Uite se ocupă în a învăța tehnică, în a învăța... Da. Mersi mult. Ca să vezi exact ce se... Eu personal am o problemă exact pe structura aceasta, că nu identificăm corect fiecare la ce este bun și toți vrem să devenim medici, avocați și procurori. Da. Și școlile de meserii și nu le mai avem, au dispărut. Toată lumea este în extremă. Ori. La mijloc nimeni nu mai avem meseriași. Asta propunem noi. Propunem ca să identificăm corect care e vocația ta, ce vrei tu să te faci și noi te susținem, nu noi. În general, adulții. Cred că ajută foarte mult să devină copilul acela un viitor adult, funcțional și să înțeleagă că poate deveni bun în ceva și să câștige destul de bine, în loc să devină, nu știu, un mediocru. Da, iar aici sunt toate certificatele prin care... sunt doar câteva dintre sunt diplomele care atestă recorduri naționale, diferite recorduri naționale ale tale. Da. Așa arată o diplomă de record. Astea sunt traumele lui Cătălin. E adevărat. Că de-aia a început acum, nu mai dăm... Doamne ajută, nu mai avem timp de vorbit. Sper că oamenii au extras elementele principale. Vă mulțumim frumos. Important este mesajul este următorul, să ne urmărească. Se întâmplă lucrul acesta. Noi ne dorim să facem la nivel național acest proiect. Plecăm prima dată cu Bucureștiul și Ilfovul, da? Și ușor vom crește. Avem parteneri lângă noi. O avem pe Michel aici, care este cea mai apropiată de noi. Îl avem pe Răzvan, îl avem pe Radu Pietreanu, care vine... Laurențiu. Poate ar fi bine să le spunem și numele de familie. Răzvan Vasile. Așa, și Laurențiu. Avem pe Radu Pietreanu Laurențiu... Laurențiu nu se bagă aici. Da, că poate oamenii îi cunosc și din alte sfere de activitate. Doamne ajută! Noi sperăm să venim într-o zi cu toții. Aia ar fi frumos. Aici suntem. Aici suntem. Baftă multă. Ce e mai frumos? Nimic nu e mai frumos pe lume decât să ajuți să salvezi un copil, să-i redai încrederea. Să-i susținem, nu să-i salvăm. E prea mult spus, cred. Dar să-i susținem, să le dăm aripi.